Fac pe video. Faci pe video. Haide, bă. Șurubule. Gata, mașină. Haide, bă, băi. Mălăcă, gata de te. Uite, am făcut 190 de poze, săracule, știu câte poze ai. Amarule! Ha? Amarule! Amarule! Câte poze ai, bă? Nu știu! Haide, mama ta, mataie ce faci? Haide, gata, dă-te! Hai, gata, oprește-l, băi! Să fac un minut.